Bună ziua, domnilor și domnilor! Mă numesc Farcaș Adrian, sunt reprezentantul firmei Termocasa din Oradea și iată vin la dumneavoastră cu o nouă instalație care este echipată, o instalație de încălzire a unei locuințe. Este vorba de un duplex de aproximativ 89, deci 90 de metri pătrați utili. Deci aia înseamnă construiți undeva în jur de 100 și ceva de metri. 120 este cu terasa. 120 de metri pătrați utili. Această instalație, cum vă spuneam, este dotată cu o pompă de căldură marca Termocasa. Pompa de căldură este un model mai vechi, adică este printre primele modele, să zic așa, realizate de către compania Termocasa. Bineînțeles, având o vechime foarte mare, 7-8 ani, să înțelegem, am fost chiar la început și designul pompei de căldură este un pic diferit față de ceea ce putem vedea astăzi pe piață printre produsele firmei Termocasa. Alături de mine se află domnul Daina, apropo, să vă prezint și să ne spuneți cam de cât timp aveți instalat pompa de căldură și... Eu am cumpărat casa în 2012, dar pompa de căldură încă exista. Cum vi se pare pompa de căldură Termocasa? Adică cum vi se pare instalația de încălzire făcută cu pompa de căldură? Eu sunt mulțumit în primul rând de confort, care este indiscutabil. Deci nu trebuie să ai grija deloc a aceste instalații, decât, mă rog, în cazuri în care observ că e o anomalie care se potrivi, dar un telefon se rezolvă destul de simplu problema. Acum, multă lume probabil este curioasă, având în vedere că aveți 90 de metri pătrați utili, 120 metri pătrați construiți, da? Aproximativ să ne spuneți cam ce consum aveți de curent lunar, să zic așa, începând de toamna până iarna când e foarte rece, nu știu, ați făcut o monitorizare sau... N-am făcut, sincer, o monitorizare așa ABC, deci să zic sistematică a consumului, dar nu vi s-a părut relevant sau nu știu, n-ați încercat, nu? Acum e greu la mine, e greu de spus această chestiune, fiindcă și gătim electric și toate aparatele din casă, iar factura este comună, deci comună la curent. Dar aș putea să vă spun că am așa, de regulă, făcând diferențiere, având în vedere că vara am cam 2-3 400 de kW vara consumul, fără pompa de căldură, iar iarna nu mă ridic la 900 de kW, deci prin diferențiere pot să spun că consumul este undeva începând de toamna 200-300 de kW pe lună, până se ridică un 400 de kW iarna, poate fi chiar 500 dacă prin luna ianuarie, când e o lună lungă și dacă deci și temperaturile de afară sunt, că consumul este evident legat de cât de frig este. Asta dacă traducem în bani ar însemna undeva la vreo 1.500.000, 150-200 de lei, deci cam ar fi o medie, să zicem așa. După scump. Ultima sau asta se mai ridică. Acum știți cum e scumpirea nu este numai la curent, și la... Nu, dar nu e numai la curent, este și la gaz, este și la lemne. Deci nu e o scumpire care să zicem că afectează doar posesorii de pompe de căldură, ci afectează și pe cei care se încălzesc cu alte surse de încălzire, să zic așa. Bun, încălzirea aici cum o aveți dumneavoastră? Din câte am observat, încălzire pe pardosea, da? Pe pardosea este. Pe pardosea. Cu pompă de căldură prin pardosea. Da. Deci eu reglăm cam la... Deci de regulă avem cam 22 de grade, 21,5, 22, dacă suntem acasă. Am înțeles. Când mai plecăm sau mai putem să reducem puțin și facem o mică economie. Dacă vrem. Dar de regulă nu prea, că iarăși ne găsim casa rece și până se încălzește, durează și da, nu prea e mare. Și din câte știu aveți pompă de căldură apă-apă, bine? Apă-apă este, apă-apă. Și este montată de, cum v-am zis, de 7 ani. Din 2011, să zic așa, au fost montate, din 2012 ați luat dumneavoastră casa. N-aș putea să vă spun, minim. Cel puțin din 2011. din 2011. Și eu tot așa rețin că undeva în jur de 2010-2011
cel care a construit casa, cam așa știu eu că Am mai folosit-o cel puțin un an. a comandat de la noi pompa de căldură, 2010-2011. Deci uite că o pompă de căldură de 7 ani, care merge neîncetat, duduie cu alte cuvinte. Așadar, acestea fiind spuse, domnul Daina, vă mulțumim tare mult pentru că ați acceptat să fiți interlocutorul nostru în această filmare și vă dorim să aveți parte de o iarnă cât mai plăcută.